fiecare zi, după școală, copiii dintr-un orășel îndepărtat mergeau să se joace în grădina unui uriaș. Era un loc foarte frumos, cu o pajiște mare pe care creșteau flori de toate felurile, crin, trandafiri sălbatici, violete și multe altele. Pajiștea era mărcinită de o bogăție de pomi fructiferi, meri, cireși, piersici și nu numai. Primăvara, pomii se încărcau de flori delicate, vara făceau umbră și răcoare, iar toamna, fructele lor, coapte la soare, îi bucurau pe oaspeți cu dulceața lor. În grădina aceea, nici iarna nu era mohorâtă, pentru că zăpada și cerul o împodobeau cu atâta măiestrie că părea fermecată. Într-o zi, uriașul care locuia în castelul înconjurat de această grădină, nemai văzut de frumoasă, se întoarse după ce fusese departe de casă 7 ani. Cum ajunse, îi văzu pe copii jucându-se în grădină și în loc să se bucure, se înfurie din calea afară. Ce căutați aici? Cine v-a dat voie să intrați în grădina mea? Drăgni uriașul. Speriați, copiii o luară la fugă care încotro. Nu vreau să vă mai văd pe aici, ați auzit? Urlă încă o dată uriașul, care nu se gândea decât la propriile dorințe. Fără să mai piardă o clipă, uriașul se apucă să construiască în jurul grădinii lui un zid așa de înalt că niciun om nu ar fi fost în stare să-l treacă. Când termină, puse la intrare o bucată de lemn pe care scria "Nu intrați". Apoi închise poarta cu un lanț. Copiii, firește, erau foarte triști, pentru că nu mai aveau unde să se joace și, de dorul grădinii, dădeau târcoale adesea în jurul zidului, doar uriașul se va răzgândi. Dar stăpânul grădinii părea că are inima de piatră. După o vreme veni iarna și acoperi totul cu o mantie albă, apoi veni iar primăvara. Fire de iarbă răsăriră printre pietre, copacii se umplură de munguri și soarele se ivi printre nori albi și ușori care pluteau împinși de o adiere fină. Numai în grădina uriașului era încă iarnă. Păsărelele nu voiau să ciripească într-un loc unde nu erau copii, iar copacii, în atâta liniște, uitară să înflorească. Grădina asta e minunată, spuse zăpada, presărând pudră de gheață pe toată pajiștea. Într-adevăr, în cuvință gerul, acoperind copacii cu suflarea lui înghețată, făcându-i să pară ca de argint. Ce-ar fi să-i cerem și vântului să vină aici să stea cu noi, propuse zăpada. Primind invitația, vântul început să sufle printre pomi și asupra castelului, răscolind zăpada care se ridică precum făina și învălui grădina într-un nor rece și alb. În castelul întunecat, înfășurat în mai multe blanuri, uriașul se uita afară cu tristețe. Oare de ce întârzie primăvara așa de mult? N-am mai văzut niciodată o iarnă atât de lungă și rece. Mai trecură câteva zile în singurătate, până când, într-o dimineață, la urechile uriașului ajunse o muzică dulce, melodioasă, foarte veselă. Să fie oare muzicanții regelui? Poate se vestește primăvara, se gândi el. Uriașul alergă la fereastră și ceea ce văzu îl uimi peste măsură. Câțiva copii reușiseră să intre în grădină printr-o spărtură în zid. Se așezară sub ramurile pomilor, iar aceștia, fericiți să-i revadă, se treziră dintr-o dată la viață și se acoperiră cu boboși delicați.
Păsărelele, căci de la ele auzise uriașul muzica aceea veselă, ciripeau de bucurie. Într-un singur colț al grădinii, iarna nu se lăsa dusă. Uitându-se mai bine, uriașul văzu un copilaș care plângea de supărare că nu se poate urca într-un copac. Ramurile se plecau spre el, dar mânuțele lui prea mici nu reușeau să le apuce. Acum înțeleg totul, își spuse uriașul în sinea lui. Eu țineam primăvara departe. Eu nu voiam să-i las pe copii să se joace și am fost pedepsit. Dar asta nu se va mai întâmpla niciodată. Îl voi urca pe micuț în copac și voi alunga iarna și din colțișorul acela. Zis și făcut. Uriașul ieși în fugă din castel și se îndreptă spre copii. Când îl văzură, micuții se gândiră că voia să-i gonească, așa că fugiră și se împrăștiară numai decât. Nu fugiți, nu plecați, strigă uriașul în urma lor. Nu vreau să vă speriați, până la urmă am înțeles că fără voi nu există primăvară. Și într-adevăr, odată cu plecarea copiilor, în grădină se întoarse iarna. Zăpada și gerul erau din nou stăpâni printre copaci și își țeseau deja veșmintele de gheață. Însă uriașul, auzind încă plânsetul copilului care nu reușea să urce în copac, se apropie de el și îi spuse cu voce domoală: Nu plânge, doar tu ai mai rămas și o să te ajut eu să te urci printre crengi. Cu aceste cuvinte, uriașul îl ridică cu blândețe și îl așeză pe o creancă. În clipa aceea, copacul înflori, zăpada se topi și păsărelele reîncepură să ciripească. Fericit, copilul îl sărută și îl îmbrățișă pe uriașul care se făcuse bun. Păsărelele își luară zborul să-i cheme și pe ceilalți copii. Bucuroși, micuții de dură pusna în grădina pe care o îndrăgeau atât de mult și, când văzură că uriașul s-a schimbat, alergară spre el fără frică. Dragii mei, nu mai trebuie să vă temeți. Mi-am dat seama că am greșit și ca să vă dovedesc voi dărâma zidul. Iar voi o să puteți veni să vă jucați aici oricând veți dori. Și de atunci încolo, în fiecare zi după școală, copiii merseră în grădina uriașului, pe care toată lumea putea să-l vadă jucându-se cu cei mici. Acum, anotimpurile veneau unul după altul, ca întotdeauna, dar primăvara era mereu așteptată cu cea mai mare bucurie. Uriașul nu mai era singur, ci întotdeauna înconjurat de copii care îl îndrăgeau. Însă uriașului nu-i dădea pace gândul că nu-l mai văzuse pe micuțul pe care îl ajutase să se urce în copac. Dispăruse în ziua aceea și cum niciun copil nu îl cunoștea, uriașul nu-i mai dădu de urmă. Ei bine, îi întreba mereu uriașul pe copii, nici azi nu mi-aduceți vești despre micuțul meu prieten? Iar copiii clătinau din cap pentru că niciunul dintre ei nu-l mai văzuse. Trecură așa câțiva ani și bunul uriaș îmbătrâni încet, cu bucurie, înconjurat mereu de veselia copiilor. Dar într-o iarnă, când cerul se jucase și acoperise copacii cu flori de gheață, uriașul se uită pe fereastră și, ce să vezi, în colțul cel mai îndepărtat al grădinii văzu un copac încărcat de flori. Crengile străluceau ca și cum ar fi fost de aur și florile cu zecile aveau culoarea argintului. Lângă copac stătea copilul pe care uriașul îl căutase atâta vreme. Dar cum era cu putință? Trecuseră atâția ani și copilul arăta exact așa cum îl văzuse și prima dată. Uriașul se apropie să-l îmbrățișeze. Spune, micuțule, cum se face că pentru tine timpul n-a trecut? Uită-te la părul meu albit și la fața mea zbârcită. Tu însă... Eu, îi răspunse copilul zâmbind, sunt Duhul Bunătății
și pentru mine nu există timp. În toți anii care au trecut, te-am urmărit de departe, ca să mă conving că schimbarea ta a fost adevărată. Acum m-am convins și pentru că m-ai lăsat cândva să mă joc în grădina ta, m-am întors să te invit și eu să vii în grădina mea. Primesc invitația cu multă bucurie, răspunse fericit uriașul, dar grădina ta unde este? La capătul unui drum lung și foarte colorat, răspunse copilul, arătând spre un curcubeu care răsărise pe cer. Vino cu mine, adăugă el, și luându-l de mână pe bătrânul uriaș, porni pe drumul fermecat. Mai târziu, copiii veniră la castel și îl găsiră pe uriaș adormit pentru totdeauna sub copacul cu flori argintii, care își pleca ramurile spre el, de parcă ar fi vrut să-l mângâie.